Tradițiile se pierd în timp, pentru că oamenii uită frumusețea acelor tradiții din trecut. Dar există un loc în România unde tradițiile încă se păstrează. Maramureș, un loc spectaculos, unde înveți tot mai multe despre țara ta, fiindcă mai sunt oameni care țin la ea. Astăzi ne aflăm în Maramureș, în satul Săcel. Oleritul este cel mai vechi meșteșug păstrat prin tradițiile în localitatea Săcel. În acest video, alături de Tănase Burnar, ne va arăta cum să creăm vase de lut la roată. De asemenea, ne va spune mai multe lucruri fascinante despre olărit. Aventura de azi va fi în Săcel, județul Maramureș. Așa că, haideți să înceapă aventura! Bună ziua și bine ați venit! Mă numesc Tănase Burnar și sunt din Săcel, județul Maramureș. La noi la Săcel se face o ceramică roșie nesmățuită, doar lustruită cu piatra. Asta e culoarea naturală a lutului când e uscat, iar după ardere în cuptor se face roșu și e gata de folosit așa, simplă și naturală. Fără glazuri, fără lacuri, fără nimic altceva. Numai lutul ars în cuptor. Se datorează calității lutului din care facem moalele. Îl săpăm de aici din sat, dintr-un singur deal. Nu-l găsim peste tot, numai într-o singură zonă. Și îl scot de la o adâncime undeva între 8 și 12 metri. Doar acolo găsim straturile de lut de care avem nevoie. Îl frământ bine și îl fac oale. După ce fac oala, atunci cât e încă moale păroată, îi punem culoarea, negru de pe oală. Negru e făcut dintr-o piatră. E o piatră mai specială, o facem praf și cu apă. Și o pun pe vas și după aceea le punem sus, la uscat. Ele stau la uscat 2-3 săptămâni, o lună, depinde de forma și mărimea fiecărui vas. Iar după ce se usucă, fiecare oală vine lustruită cu o piatră albă de râu. E o piatră albă de pe marginea apei, cremenie zicem noi. Ea e mai fină și are diferite forme, cum o tot învârte apa. Și cu piatra asta se lustruiește fiecare oală. Aici e dată cu piatra, dincoace nu e dată. Și așa se ia fiecare vas și se dă cu piatra. Și după ce s-o dat cu piatra, prin ardere în cuptor, ele se fac roșii. Îi vechea ceramică dacică, ca și formă, tehnică și model. Și modelul de pe oale simbolizează dinții de lup și unda apei. Iar la noi tot așa s-o păstrat, din tată în fiu, din generație în generație. Din câte se știe, eu aș fi a 12 generație. Acum sper să o pot păstra și să o transmit mai departe. Iar în timp, în momentul în care sunt folosite la mâncat, la gătit, ele se schimbă. Nu o să rămână tot așa. Așa o să ajungă. Asta e adevărata patina timpului. Din culoare roșie, după ce am mâncat în blidul ăsta 7-8 ani, cam așa au ajuns. Dar eu l-am folosit zi de zi. În oală s-o gătit undeva la 20 de ani. Asta nu e murdară sau nespălată. Asta e de la bătrânețe. Și eu, când am început să mânc în blidul ăsta, și eu eram suplu, pieptul scos, barba neagră. Odată cu trecerea anilor, când vezi că bătrânește blidul, și la mine se vede schimbarea. Toate se schimbă. Când e ceva natural, trebuie să-l vezi cum se schimbă în momentul folosirii. E o ceramică naturală, simplă și trainică. Vă așteptăm cu drag să puneți mâna și să încercați. Și atunci se vede marea diferență dintre a privi și a pune mâna. Acum era timpul nostru să încercăm. Dar nu e așa ușor precum pare. În fiecare lucru,
fiecare om care întâlnești, înveți lucruri noi, lucruri fascinante, lucruri simple și frumoase, lucruri mici care și acelea au o poveste în viața ta, o amintire de neuitat, o experiență plăcută care îți amintești de ea cu mult drag. De ce nu încerci lucruri noi? De ce nu ieși afară din confortul tău, să descoperi lumea aceasta, să te descoperi pe tine și să ai aventuri de neuitat? 15 minute de satul Săcel se află Dragomirești. Este singurul muzeu din țară închinat țărâncii române. Aici o să învățăm rolul important care l-au avut și îl au femeile în dezvoltarea vieții umane. Alături de ghidul nostru, Maria Zubașcu, ne va explica cum s-au gospodărit și au muncit femeile. Și vedeți aici, e pus cu turgalău. Când torci, faci un zgomot. Așa-i făcut o piesă, dacă e din el, se desface tot. Are o legendă pusul, se face șezătoare. Sara vinea feciorii la fete în șezătoare. Când pleca fecior acasă, trebuia fata să-l conducă până în tindă. Nu se saruta nimeni caz decât în tindă. La fată nu-i fost drag de fecior, nu l-a condus. A venit a doilea seară, tot așa, nu l-a condus. S-a gândit feciorul cu ce să-i atragă atenția la fată. Când a venit a treilea seară, i-a adus un fus cu țurgalău. Și Mariață cu fata când i-l-a dat, nimeni în șezătoare nu a primit așa ceva. Dar i-a zis feciorul, când i-a dat fusul, atunci să se desparte ei, când se desface fusul. O piesă, dacă e din el, se desface tot dacă are piesa. La fată i-a dat gândit, s-a uitat la fus, nu știu să-l desfacă, nu afla piesa, până la capăt i-a fost drag. Și de fecior, dar și de fus. Au rămas împreună, niciodată nu s-o desfac cum ești fusul, dar nici ei nu s-o despărțit, bater că în viață au avut opușul, coborâșul, ei tot împreună au rămas. Vedeți și băiat inteligent, cu ce și-o cucerit fata, nu toate lucrurile să pot cumpăra cu bani. Sculpturi avem de femei, prima e o bătrână, cu un copil în cârcă. Asta e o bătrână, stă în toiac, una culege flori, una se roagă, cealaltă toarce și mama cu copiii. Aici, cum lucrăm noi, la război de țesut, asta e cânepa. După ce cules-o, ai pus-o la baltă, ai lăsat-o în baltă 3-4 săptămâni, noi zicem la toptit. Ai scos-o de acolo, ai spalat-o bine pe apă, ai uscat-o și ai dat-o în meliță, ca să tice tulpină. Noi zicem pozdările, de aici zice că-ți mere gura ca melița, asta e melița. Aici avem ăști, cum e obiceiul nostru de Crăciun, să face o piesă religioasă. Sunt 22 de băieți și o singură fată care joacă rolul de Maria, Viflaimul, să zicem. Să știți ce fain e în seara de Crăciun la noi, să îmblă colindând pe toate ulițele, ce vedeți aici, smăși de drag. Trageți înainte cu clopotele, fac zgomot, alaiul înapoi a lor de colindând. Este stolnic de Crăciun, asta e Pasca de Paști, cozonacul, când moare cineva să dă la preot, prescuri colaci la oameni și puti la copii. Asta e o presă, e făcut period de cartofi, era copii mulți, unui curățea, unui farma, mintea și era gata mâncarea. Se face și ptita cu cartofi, răsoale la sarmale, barbânță la lapte, la brânză, asta e cofă la lapte, putinei de făcăton, o carne 3 kg bătrâne notă, sta pe cantari, s-o dat o carne de farină 3 kg, covată în ce frămânstită, ciupă, în ce ciupa e copilul mic, vănuță în ce se face baie la copii. Ați intrat într-o casă de oameni de gazdă, rare că să avea camară,
Când ai avut camară, trebuia să ai ce să ții în camară. Perbințe cu lapte, cu brânză să puneau în camară. Aici sus, cârnață, slanina, cantariu, cu ce cantarei, ciubărul, în ce spalai haine, toc la slatină. Vasul în care aduceai apă sărată de la ugnă. Ăsta îl puneai pe cal, este de umăr 3 km la deal. Și amu aducem de acolo. Este spete, la războiul de țesut, coveți încep frământai ptita, jug la boi, jug pentru o vacă, sâta cu care cerneai farina, asta-i vana în care te spalai și acolo sus de cârnață și slanina. Ați văzut că fragurile sunt ache? Da. Ca să nu vină frigul și să nu iasă copii afară. Până la 3 ani nu putea trece pragul. Cine avea vreme de ei tătăzua. Îi lasai pe jos, toți vedea de treburi la animale. Aici cuptiori unde se coace ptita, asta mare, cu o ciorbă, cu cetrajarul, lopată, cu care bași ptita în cuptiori, multe vase, îți rămase de la stăpâna casei, străcuratoriu. Ăsta-i ticla zău, puneai jar, îl încângeai bine și apoi ticlazuiai hainele. La cuptiori dormea coptic, că nu-i numai pat, se dormea și roată pe lăiți. Lăițele dintr-o singură vârnă, izbagate în pareche. Când s-o făcut casa, s-o făcut deodată cu laița. Nu au picioare de sprijin, mai problemă. Era cu dormitul iarna, vara era mai ușor, dormeai în fotograful lui șopru. Cine nimere pe cuptiori era fericit, că era cald. Asta-i ruda, asta-i zestrea la o fată când se mărita. La început de drum ți-o da mama să te poți descurca. Până ai pus tu câine, până ai tors, până ai țesut, tu te-ai folosit cu ce ți-o da măta, nu ți-o da măta nimic. N-ai avut nici cu ce-și cerni un pat, n-ai avut nici unde le cumpăra, dar nici bani pe cer. Cerga să pune papatele pe eu, pe cearceaful, dar să-și traiste cum purtăm noi, țolurile să pun la parete, fațoi, față de masă și perin. Când ai avut 4-5 fete, ai fost hodinită cu lucru. Ai avut de lucru una într-una, atât ai tot și ai îndrugat. Ai putut să cât de faină, tu n-ai avut zestre, nu te lua nimeni. Și cine te lua, atâta viața scotea uite, ți-o da mărta nimic, n-ai avut nimic. Scaună ăsta, îl legai acolo de la iță. Puneai copilul în scaun, îi puneai să mănânce, la copil tare un loc. Știe că nu mere copilul la foc, știe că nu vine la ăsta la să-l dai jos din leagăn, până mugeai, până hrăneai, copilul ședea în scaun, că-ți era câte un tic, avea glas, avea voce bună. Aici legai scaunul, aici legai dițelul, mai mielul, mai purcelul, dacă nu-l bagai în casă, îngheța. Nu era plăcut deloc să miroși balică de porc în casă, de purcei mici. Eu am zis câtă bunica mea să-i scoată afară, că pute, cât de tot în casă. Vă zis câtă mine cine nu rabdă puturos nu mănâncă un suros. Am rabdat și puturos, am mâncat cărnață, am mâncat slanină, am mâncat gheteche. Dacă îi scotea afară, nu mâncam nimic când dețau. La grindă se puneau ulcioarele. Nu era vasă în ce să porți mâncarea la câmp, dar nici dulapuri. N-aveai unde să le pui. Jos ilut, cu palică de vacă, se punea și de cal. Bărbații noștri era plecați cu caii. La pădure, te-ai folosit cu ceva cu vaca. Asta e o cură ce le proteja spatele la bărbați. Lucrau la radica de lemne, își încingea bine curaua și apoi radica aici își punea cuțitul, țiglările, bani, dacă îi aveau de unde din pădure. Așa cum vedeți, fosta stăpâna casei, n-a avut curent, după moartea ei s-o renova casa, s-o instala curentul, o pus la lampă. Eu vi le-am zis mare, ce n-ați înțeles să mă întrebați? Am zis o poveste de viață adevărată trăită. Este cu luxul la toată lumea. Altfel de lux nimeni nu a avut mai bun. Nici n-ai știut de altfel de bine, că n-ai văzut la nimeni. De aici am plecat toți, de jos. Acesta a fost episodul 2, Tradiții Maramureș. Sper că acest video v-a învățat lucruri noi despre țara noastră. Nu uitați să vă abonați la canal și dacă v-a plăcut, lăsați un like. Apăsați pe clopoțel pentru nu a pierde episoade noi și ne vedem în aventura următoare. În episodul următor,